Ok, salutare lume! Sunt Ignacio lui Patru ca întotdeauna. Și bine v-am găsit la un nou episod din Survival Game. Dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă susțineți seria, apăsați butonul de like. Dacă o susțineți, vreți cât mai multe episoade, mă duc direct pe rută. Nu-mi pasă de tătuți. Duc pe ruta mea frumos aici, bancă. Bun. Dați un like dacă vreți să fac și mai multe episoade. Bun. Deci haideți să... Nimeni nu merge pe ruta mea, tătuțu. Nimeni nu merge pe ruta mea, tătuțu. Nimeni nu merge pe ruta mea, tătuțu. Yes! Sunt singur! Mi-al double chest-ul ăla, tătuțu. Oi, grepal, ghepal. Ghepal, tătuțu, e milionar, e milion. Tătuțu, îi boss. What? Oi, face tătuțu pe toți, gata. Sunteți mierliți. Că știți cum zic. Știți cum zic. Oh, gata, tătuțu, e full. Fați pe toți. Ghepalul, cade ceva, îl pun aici. Îl pun armurica. Ia ce vrei, mai vrei snipe? O, ba, nu sunt gambut cu arcul. Dar vreau să-l omor pe ăsta, chiar vreau. Da, chiar vreau. Ăla mi-a double, ăla mi-a chest, rotandicul meu. O, tătuțu! Ce vrei, mă? Mamă, ce snipe! Nu-i snipe, dar nu-i bani. Mai sunt low, adică nu sunt low, așa de mult. Bun, full armură, facem pe aia, pe tătuția. O să poate câștigăm noi meciul ăsta. Dacă câștigăm, să facem și noi 10 like-uri. Dacă câștigăm meciul, dacă nu, 5 pe acolo. Da, pe acolo, da, bun. Să mergem chestul de aici. Suntem bazați puțin, cât? Suntem bazați puțin. Puțin, nu zic mult. Nu știu dacă o să câștig. O, gata, suntem. Boși. O, două ghepaluri! Dacă sunt low de tot, mănânc un ghepal. Ba. Hai, mă, unde mai era încă un chest? Că nu știu că mai era pe aici. Poate să mă duc acolo. Da, bun. De ce mi-au ruta mea? Asta e ruta lui Magic Weapon, lui Vovo. Dar ia ruta. Nu-i spuneți că ia ruta. Tăceți, faceți liniște, nu-i spuneți. What the f... Ce dracu? Tăceți, nu spuneți că ia ruta. Da, bun. Ia. Da? Niște tătuți aici? O să-i omor? Nimeni, mă, niciun tătuț nu vrea să iau cască de peală. E bun. Așa, e bun și clac. Nu vreau să-mi iau copyright, că după aia se găsește altă nebunie și altă. Listă, câți player mai sunt? Încă 8 player. Yeah! Tătuțu. Haideți să-mi iau și chestul de aici. Adică chestele. Da. Nu, bun. Da. Mie câteodată mi se mai blochează, nu știu de ce. Văd unde sunt chestele. Toată ziua uit chestele de aici. Ia să mă duc aici și random, că toată ziua le uit. Până acolo. O, tătuțu. Deci, tătuțu câștigă. Tătuțu câștigă. Gata, tătuțu. Facem pe toți. Dar pe toți îi facem muci și piele. Hai, mă. Haideți, mă. Și se crede, mă, tare, se bate cu tătuțu, mă. Se bate cu Ignacio. Cine? Am pe nimeni? Nimeni? Nu vrea? Fricoș și Dracu, fricoș.
Bat pe toți, mă, nu contează, e hacker. Dar hacker nu pot să-i bat așa de bine, deci nu. Nu mă pun cu hacker de ăștia dubioși, hotărâți. Mă pun cu hotărâții de ăștia, de nu știu ce are Minecraft-ul meu de mi s-a lăguit. Bun. Bun, tata. Nu te cera ce bun sunt. Bun. Ciu. Ai la episodul 100 de Survival Games. Cred că o să fac un live, nu știu. Până atunci o să-mi iau și calculator de gaming. Yay. Gold. Bun. Ai, vezi, bă, să-l mor la gura și pac, îi dau cu unicea. Ha? Sunt mene? E unul. Oh, îl fac, tătuțul, îl face. De, îi cam bunicel, nu știu ce staturi are. Nu știu dacă e hacker. Dacă e hacker. Cu dicul rup. Tot. Oh, e hacker. What the fuck, ce hacker, man? What, man? Nu mă bate. Ce hacker, frate? Nu, spune și mie dacă ăla n-a fost hacker. Spune și mie dacă ăla n-a fost hacker. Pe bune, hai, spuneți-mi dacă ăla n-a fost hacker. Nu mă interesează, îl postez, filmez o oră, mă doare fix în cur, nu mă interesează. Bun, și că m-ați fost cu acest episod, nu uitați like, comment, subscribe, fevre și pe data viitoare. La revedere toți, bye bye, hai să strângem și noi 5 like-uri, bye bye.